Eu sunt Georgiana și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi o să facem ceva nou pe acest canal, adică nu nou, că am mai făcut o dată cu regiuni noi. Adică astăzi o să vedem care e treaba cu regiunea Israel, care aparent când m-am conectat mi arată că e... Mamă, ce enervant e, bro, pe regiunea asta, nu știu de ce, nu poți să apeși pe X-ul ăsta. Cred că... Adică nu e de la telefon, bă, că pe contul meu merge, în fine. E Orientul Mijlociu, cică, dar na, eu o să zic Israel, că mi-am făcut VPN Israel și fix acum mi l-am făcut. Și cică e șmecher rău de tot această regiune. N-am văzut niciun event, acum o să vedem ea care-i treaba cu asta. Hai, bă, dă-te! Știu ce e să bagi un diamant și poți să-ți iei, trebuie să bagi 100 diamante măcar, că unul n-ai cum, și poți să-ți iei, să-ți alegi ceva. De aici, mamă, păi vă dați seama că skin-ul ăsta pe car, nici nu l-am mai văzut pe aici, pe regiunea noastră. 2 precizie, 1 cadență, păi dacă îți bagi 100 diamante, e un skin pe car. Mamă, scar, mă scuzați. Hai să trecem la eventuri. Avem ce? 30? E spinul 250 și... Dar tot e puțin, adică, nu e chiar puțin, că sunt câteva de-astea pe aici. Da, nu e puțin. Ei bine, da. M-am speriat că n-am văzut doar 30. Mamă, ia. Mamă, cam scumpe, bă, cam scump pantaloni ăștia. Nu știu ce să zic. Ce șmechere asta. Noi avem așa ceva? Cred că avem, nu știu. Buia pescar, de ce eventuri? Au mocostor, cum ar veni cu buia pes, băieții. Dar ce să alegi buia pes când poți să alegi buia pes premium, Cum ar fi să poți să dai spin free să spice direct de aici? Ia, mamă, și eventul... Mamă, dar ce-mi place pe unele regiuni, că nu ai cutii de-astea și totuși se zice că nu-ți pică emote, îți pică cutia asta, ți-a picat emote-ul ăsta sau skin-ul ăsta. Totuși e șmecher, gen, sunt multe cutii, nu mâncare de pet și nu știu ce pe aici. Bine, vă dați seama, costă diamante, dar totuși. Uite, și groza Evo, o groază de cutii pe aici. Chiar dacă îți pică o cutie de asta, ai șanse la un skin ceva. Bă, pe regiunea asta e incubatorul, bă. Sunt aneurile, ok. Pe regiunea asta e incubator, ia Gold Royal. E ăsta, normal. Bă, nu chiar așa cum se spune că regiunea asta, Israel, e cea mai top. Parcă mai șmechere la noi, pe bune zic. Da. Nu știu ce să zic. Dar hai să vedem eventurile. Hai să vedem ce mai e pe la shop pe aici. Mamă, ce e asta? Mamă, câte cutii pe aici. Mamă, 100, la noi 25. Bă, dar scumpe pe aici. Scumpe îs pe aici, bă, ești nebun. Mamă, ce e pe shop, ești nebun la cap. Mă, ce skin-uri pe shop? Bă, poți să iei skin-ul. Asta a fost gratis la noi, dar totuși poți să le iei cu bănuți, ceea ce e fain. Bă, ești prost? Mamă, ce skin șmecher, poți să le iei cu bănuți. Toate bă, naibii. Bă, asta chiar e faină, bro. Ăsta nu-i fain skin-ul, dar are același preț cu ăla fain, adică mai bine le iei pe ăla. Dar chiar e fain rău de tot. Deci la capitolul ăsta cu skin-uri e fain rău. Și hai să facem, fiți atenția unde e. Am nevoie și de la ăsta de o poză. Deci ăla chiar e fain, mă, skin-ul ăla, fără mișto.
tot e fain acolo. Adică uitați-vă și voi. Skin cu bănuți, frate. Adică dacă ai 34.000 poți să le iei și nu e foarte greu să faci rost de bănuți. Skin cu bănuți. Bluza e faină, rău. Pantalonii sunt foarte faini. Papucii și ei. Și părul ăsta, chelia asta e șmecher rău de tot. Așa, acum să vedem ce mai e pe aici. Pălăria asta cu bani, nu e prea interesant, adică, 24 de ore. Bă, ia ce măști, bă. Ăsta e PES-ul 7 de buget, zici că aia din PES-ul 7. Asta e, ești nebun, zici că e aia din PES-ul 7. Bă, asta ești că e aia din PES-ul 2. Stați așa că se complică lucrurile. Mamă, ce câte bandane șmechere îs. Dă-te-mi pui mei câte bandane șmechere. Astea măști. Mamă, și câte machiaje, ești nebun? Mai scumpe ca la noi, dar... Eu te bă câte... M-a speriat. Mai contează. Eu te câte îs, bă. Pe shop. La noi e puțin rău pe shop. Vreo câteva machiaje acolo. Ia și bluze. Poți să-ți cumperi... nu prea să merită să dai bani pe astea, sincer. Da, ia, eu ce bluză fain. Cam scumpe, dar sunt faine rău unele. Bine, a fost și la noi și... Da? Bă, ăsta nu cred că a fost la noi. Ce faine. Dar... Zic, nu sunt pe shop. A fost și la noi, dar nu sunt pe shop. Poate, dar nu toate. Ia. Și dacă n-ai bani mulți, poți să-ți o cumperi pe asta dacă ai bănuți. Dacă ai bănuți și n-ai 34.000, cumperi doar bluza. Fain. Mamă, ăsta e de la Magic Cube. Mamă, ce pantaloni. Ok, nice. Șmecheri. Uite, Jordan. Așa, ia full bundle-uri. Bă, ești prost. Poți să iei... Poți să iei o... Ăsta-i căina. Mă, poți să iei ăsta, cum se numește, eu uite-l. Brickman ăsta. Care e destul de veteran, bine, mai fost băgat, era veteran, mai bine zis. De câte emote-uri, bro. Era șmecher dacă erau și emote-uri cu bănuți. Ia? Aia de la shotgun. Mamă, dar vezi că asta e... da, nu-i faină. Și asta doar 600 e faină la 600. Chiar e șmecheră. Eu te pot să-ți iei loot box-uri. Arme, ia. Mamă, câte skin-uri. Poți să-ți cumpere o armă... uite că poți să-ți cumpere arme și cu diamante așa. Dar cine dă, mă, 1500 diamante pe scar? E bun scarul, dar totuși e scump rău. Mamă, ești nebun acest... Eu ce shotgun. Bă, parcă unele skin-uri pe arme n-au fost la noi. Sau? Cred că da, mă. Și poți să ieși bănuți. Da, asta parcă și la noi. Sau, nu, la noi pe Indonezia, nu mai știu unde mai puteai să iei cu bănuți. Tigăi pe aici tot felul de... Mamă, dacă te uzi. Chei și gluri, ia, gluri. Mamă, dar sunt o groază de gluri, bă, și unele sunt chiar ieftine. Aici nu ne interesează, sau? Nu prea interesant. Caractere nici atunci, mamă, e 20.000 caracter, ia la Magic Cube-uri. Bă, nu cine știe ce skin-uri. Ăsta e făinuț. Eu uite-l bă, pe ăsta chiar e fain. Mamă, ești nebun? Hai că nu sunt cine știe ce. Unele chiar sunt faine, de exemplu, ăsta, nu știu, e cam urțel. De exemplu, ăsta e urât, ăsta e fain și cam atâta. Dar ăsta e tare rău.
Ia, cu tokenul mamă, ăsta e un gol real după Indonezia. Bă, poți să cumperi chestii legendare, mă, cu bănuți? Cu tokenuri de-astea roșii? Mamă, și câte chestii îs. Însă sunt cam aceleași, nu toate. Eu te bă, cu body tokenuri. Mamă, deci dacă ar băga și la noi ceva cu body tokenuri nou, că am o groază de body tokenuri. Cine știe, poate astea urmează. Poate urmează astea, băieți. Ar fi ceva să urmeze. Poate am aflat ceva nou, fiți atenți aici. Ok, și am terminat și cu shop-ul și cu eventurile cu diamante. Hai să vedem ce mai e pe aici. Astea sunt chestii de la update. Aici vreau să văd. Ia. Astea sunt eventurile de pe acolo. Free Bizonia. Dacă bagi 1000 diamante, îți dă bizonul ăsta. Nice. Un schimb pe G36. Niște papuci. Un blueprint, nu știu ce. Da, e fain. Evoixe, mă, da, astea sunt așa. Astea, fără bauleu, nu-i nimica gratis, mă? Nu se eventuri gratis pe regiunea asta? Ce, mă? Bă, ați văzut și voi? Bă, what? Ia stați, bă, că am văzut ceva ce nu prea-mi convine. Ce pui... Bă, îl vedeți pe ăsta, mă? Bă, bă, îl vedeți pe ăsta? Și ăsta se vede... Și parcă și ghiozdanul ăsta, nu mai știu exact. Bă, placa asta din ce PES era? PES-ul 2? PES-ul 3? Nu, PES-ul 3 era placa asta? Ăsta e din PES-ul 7. Nu PES-ul 7. Bă, da, nu știu, știu că e un PES vechi. Știu că ăla de am zis eu, cred că e PES-ul 7. Bro, ești nebun și ăsta e din PES-ul tot 3, nu știu exact. Nu știu foarte bine PES-urile. Dar, bro, oamenii ăștia s-a dus tot ce e veteran, efectiv. Nu, deci s-a dus tot ce e veteran pe regiunea asta. Și poți să faci astea cu misiuni. Astea sunt fel de misiuni, gen. Sau ceva de cumpărat, dar totuși. Proată. Urât, rău. Mamă, chestia asta e nasoală, adică au băgat pe regiunea asta. Bine, nu treaba, nu păcat. Bine că nu-i pe regiunea noastră, nu păcat. Au băgat o groază de chestii, veterane. Da. Bă, băieți, nu știu ce să zic. Cam atât a fost cu această regiune. Nu, unde nu au fost foarte multe lucruri faine, adică foarte multe lucruri care zici, wow, ce șmechere, da, bă, frate. Chestia asta m-a dat pe spate cu eliturile, adică m-a dat pe spate, m-a șocat așa și într-un sens rău, pentru că a băgat chestii foarte veterane, ești nebun la cap. Da. Ia pe aici e ceva interesant? Nu, nimic interesant. Deci cam atât a fost cu acest clip. Eu am fost Georgian, noi să ne revedem data viitoare. Baftă, băieți! Dacă vă place acest clip, o să continuăm seria. Baftă!